Bun găsit la toată lumea! Anul 2023 va fi puțin mai dificil din punct de vedere astral, deoarece două planete ne pot afecta pentru perioade mai lungi, în care ne pot predispune la acțiuni cu consecințe negative. Primul caz este al planetei Mercur, care ne va afecta logica și comunicarea pentru mai multe perioade de timp, în total cam 150 de zile. În același timp, planeta Marte, responsabilă de voința și energia noastră, va avea tranzite negative pentru 180 de zile. Deci cam jumătate din an vom fi foarte irascibili sau vom fi dominați de epuizare sau lene. Totuși, planeta Jupiter, responsabilă de marile victorii individuale din viețile noastre, are o evoluție avantajoasă în primele 4 luni ale anului 2023, în total cam 120 de zile. În același timp, Saturn și Neptun se vor afla în tranzit benefic tot anul. Problema este că potențialul lor pozitiv este mai greu de exploatat. Cu toate acestea, corpurile astrale ne predispun la lucruri bune sau rele. În general, alegerile bune se pot face când nu punem propria persoană în primul plan al vieții. Iar alegerile rele se fac în cele mai multe cazuri când suntem dominați de egoism. Nu trebuie să uităm că viața este un proces în care vrem, nu vrem, trebuie să progresăm spiritual. Iar această evoluție nu se poate face decât prin înțelegerea binelui și a răului. Nu așteptați de la horoscop să aflați cum și când vă va merge bine, pentru că tot ce ni se întâmplă sunt de fapt consecințe directe sau indirecte ale propriilor noastre fapte. Iar dacă ne merge de fapt rău, totul se întâmplă dacă tânjim după ce nu putem avea sau dacă suntem îngroziți să pierdem ce avem. Așadar, chiar dacă va fi un an puțin mai dificil, dacă vom face alegerile potrivite între bine sau rău, putem învăța și înainta în viață. Pentru că soarta omului este mereu în mâinile lui.